Poezie în grai bănățan, cu coroana nu-i de glumă. După ce-am gătat acasă marvile de rânduit, luai o straiță sub soară și-am plecat și eu la birt. Iau și-mi cumpăr și mă iau și un pahar de răchie, ca să stau și eu la masă unde Ion, Pătru, Ilie. Stau și ascult, nu zic nimic, ei vorbesc tot de coroană. Mă gândesc în mintea mea, o purtau acum vreo doamnă. Țin minte că mai de mult tata moșu îmi spunea că doar regii au coroană, nu o găsești pe drum așa. Și tot ascultând la ei, odată îmi vine grai mie: măi Ioane, o tu Petre, ia spuneți-mi voi și mie, de unde să iau coroană să fiu rege prăvecie? Pătru, cum e el glumeț, dar serios îmi spune mie: mergi la Rășița la oraș, că musai trebuie să fie. De vreo lună, ori de două, altă boală odată de noi. N-am avut destule lipsuri și-am trăit tot cu nevoi. Auzit am de la lume că chinezi au lucruri noi, ceva ce-i spune coroană. Știu și eu, cum știți și voi. Am crezut că e ceva bun, că tot lucruri buni au, de la țoale și mâncăruri, toată lumea o împânzau. Ori plecat românii noștri, bani cu bani să își adune, să-și facă o căsuță, să aibă zile mai bune. Ori plecat în lumea toată, peste tot s-or răspângit, că doar știu lucra de toace, dar chinezii ne-au oprit. Ori trimis în toată țara, cum trimit haine, mâncare, dar ori trimis și câte unul ce boală coroana are. Doamne, și-ți dă să vezi, la început am zis că e bine să avem și noi coroana cum au țările veșine. Ia ca boală acum văd, asta nu-i un lucru bun. La început gândeam ca om de la țară, măi nebun. La televizor ori spus, păi nu știu-i drept, ori mă-i mint, că e o boală care șala și ce bagă în pământ. Unii au, alții le trece, unii vin, alții se duc. Treaba-i că în toată lumea e un haos și un bucluc. Nu mai pleci afară din țară, iar de vin stai izolat 2 săptămâni de zile. Mânci cam ce ți-ai câștigat. Apoi mult ce îți dă spus de coroana asta mare. La început aveau doar regii, acum are fiecare. Sănătate la tot natul, ascultați-mă pre mine. Bolile astea toate ori vin de vreo 20 de ani mai bine. Ori avut-o caii, porșii, vașile, oile și găina. Acum avem și noi, că am primit-o tot din China. Eu vă las cu sănătate și fiți tari și fără frică. Beați o răchie de prună până când coroana pică. Sănătate, numai bine!